este de 100 de ori, iar diferența dintre 7 și 10 este de 1000 de ori. Așa cresc valorile pH-ului, nu le-am dat eu. Cresc exponențial. Ceea ce înseamnă că o apă cu un pH de 9,5, de care vă spuneam că s-ar putea să vă provoace unele neplăceri, la început, este 500 de ori mai puternică decât o apă plată îmbuteliată. Pentru cei care beau apă plată îmbuteliată, am cunoscut oameni care n-au mai pus gura pe apă plată îmbuteliată de ani de zile. În schimb, beau apă mineral carbogazoasă, care, atenție, are pH 5. Deci este normal să se întâmple așa ceva, da? Este normal ca organismul, când simte ceva, 9,5, să se poată întâmpla. Dar, repet, fiecare face ce vrea cu viața lui. Și acum o să trecem puțin la experimente. O să luăm fiecare proprietate a pe canghien, vă spuneam că sunt 3. O să vă spun la început despre microstructură. Ai undeva, te rog, acolo planșa pe laptop cu microstructura. Aici, da? Dacă ați avea vreodată șansa, bine, șansele sunt mici, dar sunt, să vă uitați la microscop, la o apă de la chiuvetă sau la o apă îmbuteliată, ați vedea că molecula de H2O este așa o adunătură de 15-20 de micromolecule. Da? Este un ciorchine, pur și simplu 15-20. Hidrogen, oxigen. Din nou, dacă doriți informații amănunțite despre asta, tocmai de aceea sunt oameni specializați, după ce voi termina eu, să-i bombardați, dacă vreți așa, să vă spun așa, cu întrebări. Da? Plauzibile și pertinente, bineînțeles. Dar cam așa o moleculă de H2O, adică 15-20 de micromolecule. În momentul în care apa ajunge în acest motor de electroliză și este bombardată cu electricitate, se sparge acea micromoleculă. Și automat vor rămâne undeva maxim 6. 4, deci de la 4 până la 6 micromolecule. Și tocmai de aceea apa este foarte fină. Cel mai simplu experiment pentru a demonstra această proprietate este gustul. Gustați din apa canghien, o să vezi că vi se pare foarte fină, și gustați dintr-o apă dornă sau pe care o vezi dumneavoastră în mod obișnuit. O să vi se pară foarte grea, dintr-o dată, brusc și dintr-o dată. Apa canghien ajunge la creier în 60 de secunde, o apă îmbuteliată sau o apă de achivet ajunge la creier în 10 minute. Apă canghien, eu beau un litru capac, cum se spune pe românește, și alerg la sală pe bandă. Și dacă beau jumătate de litru de Dorna, am bolboacă în stomac, trebuie să-mi revin vreo 5 minute, după care poate alerg sau nu. Cam asta este cu microstructura. Cam asta înseamnă proprietatea apei de a fi microstructurată. Este foarte, foarte fină, o beți și se duce peste tot. Următoarea proprietate a apei canghien, și din punctul meu de vedere, cea mai importantă este antioxidarea. Aici. Ce înseamnă oxidare pentru un fier? Înseamnă, cei care nu au aparat acasă, dacă știe cineva ce înseamnă un fier când se oxidează. Rugină. Corect, ruginește, da? Ce credeți dumneavoastră că înseamnă oxidare pentru un organism? Îmbătrânire, da? Cu siguranță îmbătrânire. Oxidarea respectivă, antioxidarea, se măsoară de către niște aparate speciale, avem și noi astăzi unul aici, se măsoară în milivolți, sunt valori de pe la minus 1200, am văzut, până pe la plus 1200. În cazul nostru, lichidele, cu cât au valori mai mult pozitive, cu atât sunt mai mult oxidante sau mai puternic oxidante sau mai nocive. Cum vreți dumneavoastră, este același lucru oricum. Ceea ce veți acolo, 100, 200, 300, 400 cu plus, o să vedeți că sunt și ape îmbuteliate sau sunt și ape de la chiuvetă. Eu am văzut apă de la chiuvetă în Oltenia cu 800 cu plus, adică de două ori mai nocivă decât un cola sau Fanta sau Sprite, da? Tot ce este cu plus este oxidant. Tot ce este cu minus este un bun antioxidant. Aici, cu siguranță, cei din Oradea s-au luat după planșa în America, nu? Asta, deci, nu este minus 150, este cam 50-60 cu plus. De ce? Freșul de portocale, într-adevăr, este antioxidant. Dacă portocala e proaspătă. Să-mi spune și mie cine crește portocali în România. Când am fost în Madrid cu o astfel de prezentare, am luat portocala în storsă, era minus 100, într-adevăr. În România n-am văzut nici un freș de portocale cu minus, măcar. 50-60 cu plus. Într-adevăr, mai bun decât celelalte, dar nu este antioxidant, nu vă faceți iluzii, dar americanii au făcut planșele astea și cu siguranță cineva s-a luat de acolo și a făcut. Eu vă spun adevărul. La 50-60 cu plus, dacă doriți să vă mai spun ce este, deși nu vă dau un sfat să faceți asta zi de zi, să beți în fiecare zi, este un vin roșu de casă bun, fără zahăr. E la fel. Lumea spune că e antioxidant, dar nu este, pentru că este cu plus. Dar, din nou, e 50-60 cu plus, adică e mai bine decât o apă. Din nou, nu se recomandă a fi băut în fiecare zi pentru că are alcool. Și dacă vreți să vorbiți despre alcool, putem vorbi și despre asta. Minus 100 este, minus 200 este ceaiul verde și minus 300 sau 250 este ulei de ficat de cod. Poate știți de uleiul de ficat de cod, este un antioxidant bun, dar vedeți și dumneavoastră acolo pastiluța și lingurița, nu puteți bea cu carafa. Da, este uleiul de pește. Iar mai departe, scrie în carte, cum se spune, nu? Mai departe ar fi bine să vedem. Am luat
Sprite, pentru că este incolor și o să facem niște picturi prin el, să vedeți și noastră culorile, dar Sprite înseamnă același lucru. Fanta, Cola, Mirinda, Schweppes, ce vreți dumneavoastră, da? Toate sunt la fel. Știți melodia? Toate sunt la fel. Cei mai tineri o știu. Apă minerală carbogazoasă, Borsec. Apă, ce mi-a spus aici? Apă minerală carbogazoasă, Perla Harghitei. Aici este, cred că, plată. Plată Borsec. Apă minerală plată Dorna. Apa de la chiuveta orașului Oradea. Am primit-o de aici, de la domnul Doru. Deci asta este apa de la chiuveta orașului dumneavoastră, cine este din Oradea. Și apa Kangen, cu pH de 9,5. Este apa pe care o beți după o lună, două, când o luați treptat, da? Și începeți cu 8,5-9. Adică aceasta este apa de achivetă, apa care intră în aparat, iar aceasta este apa Kangen, apa care iese în aparat după electroliză în timp real. Da? Deci nu trebuie să stați câteva minute pentru că apa este scoasă în timp real. Vă spuneam că avem un astfel de aparat care măsoară puterea de oxidare, respectiv antioxidarea lichidelor. Este un aparat cumpărat de la Marina Americană. L-am cumpărat de acolo pentru că este mult mai ieftin decât în România. Și în România găsiți așa ceva, este undeva la 10 milioane de lei vechi, pe când prin America e vreo 100 și de dolari. Adică ceva diferență este atunci când cumperi vreo 30 de bucăți, nu? Dar oricând puteți veni și dumneavoastră, cu propriul dumneavoastră aparat, să mă verificați dacă doriți, sau să ne verificați. Bun, acum o să introducem vârful în fiecare pahar. Dumneavoastră, nu știu dacă din spate o să vadă valorile, dar poate o să vi le spun. Dacă nu, eu nu am ecran în spate, să-mi spuneți și mie ce valoare arată Sprite-ul. Rețineți, cu cât mai mult pozitive, cu atât mai nociv lichidul. Cât are Sprite-ul? 355. 355, da? 353. Adică foarte puternic oxidant. Cât arată minerală carbogazoasă? 353, tot așa. Pe acolo, da? Cola, Fanta, Sprite, minerală carbogazoasă. Carbogazoasă, Perla Harghitei? 351. 351? Da. Da? Plată? 348. Plată Borsec, da? Cât are? 332. 330. Foarte oxidantă, dar mai bunicică decât precedentele, dacă putem spune așa. Bucovina? De fapt, am zis că e Dorna, dar e Bucovina. 315-16, da? De la chiuveta orașului Oradea? Sărac. 330. Pe acolo, ca și o apă îmbuteliată, plată, da? Și Kangenul? Stai, că nu s-o stabilit. Da, cât are? Scade? Da, minus 150. A, e minus. Gândiți-vă că n-am niciun buton aici și nici nu dau invers. Că multă lume spune, ai tu un buton aici în spate. N-am niciun buton și nici n-am dat invers în pahar. Și dacă aș da, n-am nicio legătură, vă dați seama. Minus 184. Minus 184, minus 200. Foarte bine, se pune de 9,5, da? Fine. Dacă era de 9,5, se ducea undeva la minus 300, undeva la minus 400. Deci cam asta înseamnă cu asta înseamnă antioxidare. Noi o să puteți face experimentul ăsta mult mai simplu acasă. Băbește, dacă vreți. Fără aparate. Știți cum? Luați apa pe care noi o consumați în mod obișnuit. Că este de la fântână, că este de la chivetă, că este îmbuteliată. Da? Să fie o apă plată. Dacă vreți apă minerală carbogazoasă, mai nocivă. Și băgați un cui. Luați apa Kangen și într-un alt recipient și băgați de asemenea un cui. Aceeași dimensiune să fie cuiul sau același nivel de rugină. Cum vreți dumneavoastră, să nu vi se pară că pe ăla a fost manevrat, da? Închideți recipientele până dimineață și uitați-vă dimineața la ambele cuie sau la ambele borcane, da? Și o să vedeți că acel cui care a stat în apa de la chivetă sau în apa cealaltă, decât Kangen, este ruginit cu siguranță, va fi portocaliu. Și atunci, singuri, pentru că de aceea aveți un filtru pe umeri pe care îl purtați în fiecare zi, vă dați seama dacă apa Kangen este sănătoasă sau nu. Dacă nu ruginește fierul. Deci dacă fierul stă într-o apă și nu ruginește, acest lucru nu poate să înseamnă decât că este o apă puternică antioxidant. Sau altfel spus, dacă ruginește fierul în apa de achivete sau în apa pe care o folosiți dumneavoastră, atunci din nou întrebați-vă, oare cât de sănătoasă este apa asta pe care o beam până am consumat Kangenul? Este un lucru foarte simplu, este un experiment foarte simplu, eu am făcut asta cu două agrafe, da, am băgat două agrafe de păr,
De fier, bineînțeles, da? Metal să fie, puteți să băgați orice, nu băgați un hol șurub de 14 că nu vă încape în borcan. Da? O să băgați borcanul în șurub după aceea. Dar băgați un fier, ideea este să fie metal. Închideți recipientele, foarte important să închideți recipientele și lăsați-le până dimineață. Și dimineață vă uitați și o să vedeți singuri rezultatele, da? Este o alternativă la acest experiment, o alternativă pe care o puteți face singur dacă nu aveți un astfel de aparat acasă, da? Bun, acum o să trecem la ultima proprietate a Pecanghen și anume alcalinitatea. Aici avem turnesol. Poate ați auzit despre turnesol sau știți câte ceva și hârtie și picături. Este un indicator al pH-ului. Da? Despre pH v-am spus la început, potențial de hidrogen și așa mai departe. O să turnăm câte 3 picături în fiecare pahar. În funcție de culoarea fiecărui lichid, ne dăm seama de pH. Să dai, te rog, pe planșa de la pH, te rog. Da? Ne vom da seama de culoare prin, sau ne vom da seama de pH după culoare. Portocaliu gălbui spre verde acid, verde spre albăstrui violet alcalin, da? 3 picături în Sprite, 3 picături în minerală carbogazoasă, borsec, minerală carbogazoasă perla harghite, am dat și pe lângă, minerală plată borsec, minerală plată bucovina, minerală de la chivetă și Kangen. Paradoxal, o să vă spun ca și paranteză, de 5 ani și jumătate, poate v-ați întrebat, dar nu ați avut curajul să interveniți, care este cea mai bună apă plată din România? După toate analizele pe care le-am făcut, din România, cea mai bună apă plată îmbuteliată este Dorna. Are vreo 220. Ca și nivel de antioxidare mă refer, nu mă refer la impurități. Dar, paradoxal, această apă îmbuteliată Dorna este apă de la chiuveta orașului Ploiești. Sau, aveți și variante, bineînțeles, chiuveta orașului Chișinău. Dacă citiți pe sticle, sunt niște lucruri pe care oamenii nu le fac, sunt niște lucruri pe care, aș putea spune indolent, dar poate e un cuvânt cam dur, dar oamenii l-o să stea exact un minut să citească pe o sticlă, își dau după aceea poate cu părerea, dar n-au citit. Eu am citit cam pe toate, le știu pH-urile cam tuturor apelor și știu un lucru, că apa îmbuteliată sau afacerea cu ape îmbuteliate este una dintre cele mai mari afaceri la nivel mondial. Cola, Nestle și Pepsi au cumpărat la nivel mondial cam toate apele îmbuteliate. Dacă vă uitați pe sticla de Dorna, scrie 2005 licență Coca-Cola. Nu vă mai gândiți că apa Dorna este de prin munții Dornei, pentru că nu este așa. Am prieten care lucrează la Ploiești și este apă de la chiuveta orașului Ploiești, filtrată, îmbuteliată și vândută, ca și când v-ați încărca cu natură. Știți reclama, nu? Atât. Dacă vă întrebați la Borsec, mama mea este de acolo. La Borsec mai picură așa un izvor, apă care este doar exportată. În rest, este cumpărată de Albahăr. Deci Borsec a fost cumpărat de Albahăr și este apă de la chiuveta orașului Alba Iulia. Vreți să vă mai spun? La fântâna, cumpăna, pe centura Bucureștiului. A, și Dorna, că vă spuneam că este cea mai bună, este apă de la chiuveta orașului Ploiești, pentru că scrie sursă Ploiești sau sursă Chișinău și țeava de apă de la orașul Ploiești trece și pe sub cimitirul municipal. Bine, asta e așa una pozitivă pentru dumneavoastră, nu trebuie să o luați în serios. Dar ca idee doar. Și asta este afacerea cu apă îmbuteliată. Pe cum să nu fie o afacere? Pentru că vă dau un exemplu simplu, da? Nu știu, în Oradea, dar în Brașov, metrul cub, care după cum m-a învățat la școală pe mine domnul profesor, are 1000 de litri, nu? În Brașov e 7 lei. În Oradea cât o fi? 5? 9? 6 lei, da? Prețul mediu al unei sticle de apă plată îmbuteliată, nu punem preț de aeroport 10 lei, nu punem preț de club de 5 stele, nu punem preț de aeroport avion, da, 10-15 lei, nu punem prețurile alea. Dar nu punem nici preț de Kaufland 2 lei. Punem prețul mediu, e undeva 3 lei? 4 lei? 4 lei. Deci jumătate de litru, ce înseamnă? 3 lei, 4 lei și metrul cub, adică 1000 de litri, 7 lei. Adică un litru costă 7 lei. E afacere oare? Gândiți-vă puțin, că vă uitați că, din nou, avem, nu? Să medităm puțin. Până acum câțiva ani, dopul era de două ori mai mare. Țineți minte, am văzut un reportaj despre câte milioane de dolari la nivel mondial se câștigă doar pentru că au redus dopul la jumate și etichetele la jumate. Pentru că la o sticlă nu se simte. E vorba de câțiva eurocenți, poate, da? Dar la câte se vând în lume se simte? Da. E afacere. Orice doar să câștige. Nu mai vorbim de plasticul ăsta, care știți că este un derivat al benzenului, mă gândesc, nu? În reacție cu căldura sau cu soarele, cancer. Astea tot pozitive sunt. Bun, hai să trecem la pH-ul nostru. Cola, Fanta, Sprite, cum să pun? Se vede că e portocaliu. Da. pH 2,5. Reviste de specialitate din Asia scriu sodas, adică băuturile astea, pun un egal și pun o baterie de la mașină. Vă spuneam că și pH-ul de la acidul bateriei mașinii
este tot 2,5. Doar că mă gândesc că nu are zahăr. Așa. Minerală carbogazoasă borsec. Este gălbuie spre verde, da? Dar nu trebuie să vă uitați neapărat la culoare, că citiți pe sticlă. pH 5,7. Sunt obligați pe apele îmbuteliate să scrie pH-ul, da? Pe colafon de aspect încă nu e obligat, că dacă ar scrie 2,5 nu s-ar mai atinge nimeni de ele, cred că. Minerală carbogazoasă perla harghitei. La fel, ceva 5 un pic pH. Minerală plată, cred că se vede că asta este puțin mai alcalină decât asta, adică nu, asta e puțin mai neutră, da? E verde, da? Să ridic mai... Păi mai jos nu pot să ridic. Așa, da? Asta este Bucovina, este undeva 7 și un pic, și asta este Borsec, cred că asta e vreo 7,8 dacă mai țin minte bine. Adică este puțin mai alcalină decât asta la altă. Apa de la chiuveta orașului Oradea este neutră spre alcalină. Nu vă gândiți acum, mamă ce bună e apa de la chiuvetă, uite, vezi, ce rost are să mai cumpăr Dorna că beau de la chiuvetă. Într-adevăr, din punct de vedere al pH-ului, este bună. Doar din punct de vedere al pH-ului. Pentru că oriunde în lume, o companie de apă va avea pH la apă de minim 7. Sunt legi guvernamentare care obligă orice companie apă din lume, din orice țară, să aibă pH minim 7 la chiuvetă. De ce? Este un răspuns foarte simplu și logic. Dacă ar curge pe sub pământ direct apa de la... De unde ia ora de apă? Criș? Ceva? Da, Criș. Are pH de 6, da? Cred că știți. Râurile, bazinele astea de suprafață sunt undeva 5,5-6. Dacă ar curge pe sub pământ direct, fără a fi alcalinizarea asta, ar rugini țevile în 6-7 luni. Dacă ar curge cola Fanta Sprite pe sub pământ, ar rugini țevile în 48 de ore. Credeți dumneavoastră că o să se gândească cineva din lumea asta la țevile dumneavoastră? Sau se vor gândi la țevile pe sub pământ să ducă cât mai mult, de la un Ceaușescu la altul, dacă se poate. Și tocmai de aceea, se bagă în afară de clor și flor, ceea ce știți și dumneavoastră că se bagă în apa de la chiuvetă, da? O să fac imediat și o paneză cu clorul ca să vă mai dau o temelie, să spunem așa. În afară de clor și flor și alte prostii care se bagă în apa de la chiuvetă, se bagă pastă de var. Pentru a alcaliniza. Oricum, dacă vă dați seama sau dacă vă reauciți aminte, și bătrânii băgau în fântână pastă de var. Dar nu credeți dumneavoastră că un bătrân știa de pH. Dar știa că trebuie băgat. Cultura, da? Pur și simplu. Pasta de var este o substanță foarte alcalină, care trage pH-ul, iar în momentul în care cei de la compania apa văd la chiuvetă minim 7, i-au dat drumul pe țeavă. Să nu ruginească țevile, atenție, nu pentru binele dumneavoastră. Stați liniștiți. Dacă v-ați zis că vă vor binele, vi-l vor cu clorul. O să vă spun imediat. Iar aici, apa Kangen, violet, da? pH 9,5. Bun, acum ați văzut și dumneavoastră că este logic și evident că ați văzut că este mov. Dar dumneavoastră vă gândiți, dacă e mov ce? Ok, e mov, e alcalină. Și? Pentru că multă lume nu știe ce înseamnă pH-ul. Multă lume nu știe importanța pH-ului în organism. Eu o să vă spun pe scurt cam, ceea ce înseamnă, cam cum funcționează organismul, dar foarte pe scurt. Și din nou, dumneavoastră, cu același filtru, filtrați informația, dați într-o parte ce nu-i bun și folosiți ce este bun. Știți și dumneavoastră că suntem 70-75% apă. Asta cred că știți, nu? Măcar atâta. Da? Când ne naștem, se spune că suntem peste 95% apă și undeva pe la vârsta de 70-80 de ani suntem 50% apă. Adică pe românește noi pe parcursul vieții ne uscăm, ne stafidim, pierdem apa. Cum vreți dumneavoastră? Da? La 70-75% apă în organism, pH-ul acestei ape, sau lichidul interstițial, sau limfa, sau sângele, cum vreți dumneavoastră, este de 7,3-7,45. Sigur, puteți să întrebați și oamenii specializați, puteți să vă și documentați, pentru că poate și oamenii specializați, pentru că cine este foarte, foarte contra, vă zice că și oamenii specializați sunt manevrați. Am dat 100 ca să spun oamenii așa ceva, nu? V-am dat ceva. Nu este adevărat. Sunt niște oameni care folosesc și ei aparatul sau care știu mult mai mult decât mine sau mult mai mult decât noi. Dar sunt oameni gigi contra, total contra, care se pot gândi și la asta. Și tocmai de aceea atunci intrați și documentați-vă. Lichidul limfei, lichidul pH-ul limfei, pH-ul lichidului interstițial este 7,3-7,45. Asta înseamnă că este undeva neutru, ușor alcalin acel pH. La 7,2 organismul intră în comă și este deces. Sigur, niciun om din lumea asta nu poate trăi la un pH mai mic decât 7,3. Și atunci, poate vă întrebați, ok, și beau un spray cu 2,5 și intru în comă? N-am auzit, v-aș minți să spun lucrul ăsta, pentru că nu este adevărat. Dar în schimb, cu siguranță, atunci când un om folosește pH foarte mic sau bea un astfel de produs, cu siguranță organismul reacționează. Și ca să vă țină în viață, adică în acel pH, vă ia din oase și din dinți minerale alcaline, cum ar fi calciu și magneziu.
Sunt minerale aline care se găsesc în special în oase și în dinți. Asta este explicația doctorilor mari din Asia. Am citit foarte multe cărți de lor și spun că un copil la 20 de ani care este praf cu dinții și cu oasele, pe românește praf, pentru că ați văzut, nu? Este datorită ăstora și a dulciurilor, pentru că zahărul nu face excepție. Nu mai are rost acum. După, pentru cei interesați, poate se mai închide puțin, poate e puțin mai violet, dar nu cred că are rost, da? Da. S-a luat curentul? Da. Trebuie mișcat ceva? La proiector, o telecomandă ceva, cred că trebuia. Bun, deci cam asta este cu pH-ul, da? Organismul vă ține în viață pe moment, dar vă omoară, dacă putem spune așa, în timp. Pentru că vă ia calciu și magneziu și la un moment dat nu mai are de unde să vă ia. Uitați-vă puțin la un alcoolic, la un șprițar care bea toată ziua țuică. Nu vorbim de paharul înainte de masă, cum se spune, digestiv. Vorbim de ăla care stă în șpriț de dimineața până seara. La un moment dat nu mai are calciu și magneziu de unde să-i ia organismul să-l țină în viață, da? Și primul organ atacat este ficatul. De ce se îmbolnăvește un astfel de om prima dată? Dacă scapă de ulcer, că are stomacul bun sau mănâncă bine, de ciroză, nu? Din câte știu eu. Pentru că nu mai are minerale alcaline. Lucrul ăsta eu l-am studiat în acești 5 ani și jumătate pentru că m-au interesat în mod personal pentru familia mea și după aceea pentru a le împărtăși și cu oameni ca și dumneavoastră. Am studiat într-adevăr foarte mult și diferențe de mentalitate între Asia, Europa și America sau de mentalitatea doctorilor. Din ce am citit și din ce am auzit, am fost în Japonia de 2 ori până acum și doctorii de acolo sunt remunerați în funcție de câți pacienți sănătoși au. Nu-i frumos? Adică un doctor de familie are un cartier și în funcție de câte rețete medicale nu prescrie, îți ia banii. La noi cum e? În America și în Europa. E total invers. Este penalizat. Funcție de câte prescrie. Da, de funcție de câte prescrie, penalizat. Deci cam asta este. Tocmai de aceea am citit de acolo și tocmai de aceea. Oricum, informații sunt cam aceleași. Dar fiecare le poate lua și le poate filtra cum vrea, da? Bun, acum o să mai facem un experiment interesant. O să punem apă Kangen aici. Cu pH de ciofi. E secret, asta chiar a fost surpriza. Surpriza prezentării. Ori 8.5, ori 9.5. Hai să ne imaginăm că această carafă este organismul nostru, da? 75-70% apă. Am încercat să fiu cât mai precis. Adică mai precis decât 8.5-9.5, sigur. Glumesc. Este o apă alcalină oricum, da? Da. Deci organismul nostru este alcalin. Și vine prietenul nostru Sprite cu un dop, dop modelul nou, rețineți, da? Adică jumătate de dop. Și alcalin. Și o face acide. Pornăm acolo și așteptăm. După ce beți un pahar de cola Fanta Sprite, ar trebui, dar nu este obligatoriu, să beți minim 42 de pahare de apă alcalină. Asta spun oamenii de știință. Eu, înainte să cunosc acest aparat, înainte să vină unchiul meu în America la mine să mă întrebe dacă aș vrea să fac asta în România, eram, și pot să spun spre rușinea mea sau nu, asta a fost viața în trecut, a fost o experiență, eram fan cola. Fan. Atât de fan, dacă se poate spune așa, încât mă duceam la orice cârciumă sau la orice restaurant și ceream cola, dar mie să-mi ajungi la sticle de sticlă, nu mi-aduc plastică, mă îmbolnăvești. Deci vă dați seama. Deci eu așa ceream, la sticlă de sticlă, plastică mă otrăvește. Și cola în fiecare zi. Am văzut experimentul ăsta, și din ziua aceea, eu n-am mai pus gura pe astfel de băuturi deloc de 5 ani și jumătate. Da, am mai băut o bere, poate am mai băut și o minerală carbogazoasă, dar cred că de 2-3 ori în cei 5 ani. Și bere poate mai beau, dar au pH de 5, au pH de 4.5. Vorbim de 2.5, ați văzut ce face un dop. 42 de pahare. Păi înseamnă să fiu cel puțin nebun, mă gândeam eu, să beau un cola azi și să beau 4 zile Kangen, să-l recuperez pe ăla de acum 4 zile. Păi așa, un cola pe săptămână, o săptămână trag Kangen doar să recuperez pe ăla. Și cam așa am văzut-o. Poate nu o fi chiar așa din punct de vedere științific, dar eu așa am văzut-o pe românește acum 5 ani și m-am oprit și rău nu-mi este. Și ca să facem de fapt să fie tot într-o culoare, să fie frumos, o să încerc să pun câte puțin în fiecare. Acolo, acolo, acolo. Aici nu mai rost pentru că sunt galbene, da? Doar ce era verde și mov. Le-a executat, nu? Cred că se vede. O să mai și ridic din ele. Toate portocalii, gălbui, inclusiv 8.5, 9.5 a fost aici. A fost ceva combinație. O să vă spun câteva cuvinte despre clorul din apa de achivetă.
Pentru că aici, la acest hotel, nu există clor. Era normal să nu existe clor, pentru că este un hotel care se respecte și mă gândesc că are vreun filtru sau vreun dedurizator ceva. Undeva ceva este. Sau poate și apă din izvor, direct, din pământ și nu are clor. Dar cred că știți și dumneavoastră că apa de la chiuvetă al noastră, de la rețea, adică, are clor. Asta știți, nu? Da. Poate și miroase, poate vă dați seama. Ceea ce poate nu știți dumneavoastră este că, virgulă, clorul din apa de la chiuvetă, împreună cu florul, sunt principalii cauzatori de cancer la nivel mondial. Și documentați-vă despre treaba asta. Unii dau din cap, spun că da, alții rămân uimiți. Unii care au dat din cap, cu siguranță au citit. Clorul, repet, împreună cu florul, sunt cei mai mari provocatori de cancer la nivel mondial. Și acum poate vă întrebați, cum să fie că eu nu mai beau apă de la chiuvetă? Sau că ăla a avut cancer, n-a băut apă de la chiuvetă? Hai să vă spun eu cum. Faceți baie cu apa aia. Pielea este mai puternică absorbant decât stomacul de 6 ori. În momentul în care puneți apă în cadă, luați o mostră de apă, analizați-o, o să vezi că are clor, stați în cadă un minut, uitați-vă în tavan. Ieșiți din cadă, analizați-o și nu mai are clor. Tot clorul este în dumneavoastră. Pe parcursul unei băi de un minut, absorbiți o cană de clor. Deci nu o cană de apă, o cană de clor din dumneavoastră. Păcat că nu putem face experimentul ăsta. Intrați pe YouTube, pe alte site-uri, o să găsiți experimentul ăsta. Îl fac în Brașov în fiecare zi, pentru că noi avem apă la rețea la biroul nostru. Și fac experimentul ăsta.